Sunt mici, drăgălași și sunt campioni. De Ziua Internațională a Copilului, zeci de bebeluși din Lituania s-au întrecut într-o cursă decisivă pentru câștigarea titlului de cel mai rapid bebeluș. Regula a fost una singură și cât se poate de explicită. Cei mici nu au avut voie să se ridice în picioare. Dar nici nu s-a pus problema, având în vedere că participanții aveau până într-un an. Cei mici au fost pregătiți din timp de cei mari pentru cursă, una cu miză mare care va desemna cel mai rapid bebeluș din Lituania, așa că părinții i-au încurajat și i-au antrenat cât au putut de bine. La start, de o parte și de alta, mamele și tații și-au poziționat fiii și fiicele la linia de pornire. Apoi i-au așteptat la linia de sosire. Regula a fost una singură. Dalyvauja 25 dalyviai nuo 9 iki 12 mėnesių. Svarbiausia taisyklė, kad vaikas nemokėtų vaikščioti. Žiūrėsime, kaip šiandien seksis. Părinții au apelat și la stimulente și au așteptat copiii cu jucării în mâini la linia de sosire. Asta i-a făcut pe cei mici să mărească viteza. Alții i-au ademenit chiar cu telefoane mobile, biberoane pline, suzete sau baloane colorate. Potrivit regulamentului, cei mici au mers de-a bușilea până la linia de sosire. Nu toți însă. Distrași de zgomotele din jur sau de diferite obiecte pe care le-au găsit fascinante, participanții au mai și deviat de la traseu. Câștigătorul etapei finale a fost un bebeluș de doar 10 luni. Nicolas a mărit viteza la vederea pieselor de Lego cu care îl aștepta mama lui. Iš tikrųjų tikėjomės, nes kitaip gal būtume nedalyvavę. Nors būtume dalyvavę, nes kas yra labai svarbu, kad tai yra vieną kartą gyvenime galimybė startuoti. Ir labai džiugu, M1 ačiū, kad M1 plius, kad tokios galimybės yra. Pasiekė pirmasis.